Astăzi mai facem un pas spre înțelegerea companiilor în care urmează să investim. Dacă ne uităm pe site-uri de specialitate sau pe platforma brokerului, la orice companie o să ne ofere pe lângă informațiile de bază și factorii cheie despre societatea listată la bursă. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care e nevoie să-l știm. Materialul de astăzi este despre raportul preț-valoare contabilă. Price to book în engleză este un indicator financiar utilizat pentru a compara valoarea de piață a unei companii cu valoarea contabilă a acesteia. Cu alte cuvinte, ne arată cât de mult sunt dispuși investitorii să plătească pentru fiecare leu din activele companiei după ce se scad datoriile. De asemenea, voi compara două companii din industria tutunului, este vorba despre British American Tobacco și Philip Morris International pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți investiții la bursă? Ce companii preferați? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Price to book este un indicator financiar utilizat pentru a evalua valoarea unei companii listate la bursă. Acesta compară prețul de piață al acțiunilor unei companii cu valoarea contabilă a activelor sale. Price to book egal cu prețul de piață pe acțiune supra valoarea contabilă pe acțiune. Prețul de piață pe acțiune este prețul curent la care se tranzacționează acțiunile companiei pe piața bursieră. Prețul de piață reflectă percepția investitorilor asupra valorii companiei, incluzând așteptările privind creșterea viitoare, riscurile și alți factori de piață. Valoarea contabilă reprezintă valoarea activelor nete ale companiei, adică activele totale minus pasivele totale. Valoarea contabilă a companiei conform bilanțului contabil împărțită la numărul total de acțiuni emise. Haideți să vedem cum interpretăm indicatorul Price to Book. Dacă indicatorul Price to Book este mai mic de 1, înseamnă că acțiunile companiei se tranzacționează la un preț mai mic decât valoarea contabilă a activelor sale. Acest lucru poate indica faptul că acțiunile sunt subevaluate sau că există probleme fundamentale în companie. Dacă indicatorul Price to Book este egal cu 1, înseamnă că prețul de piață al acțiunilor este egal cu valoarea contabilă a activelor. Acest lucru sugerează că piața consideră că valoarea contabilă reflectă corect valoarea companiei. Dacă indicatorul Price to Book este mai mare de 1, înseamnă că acțiunile companiei se tranzacționează la un preț mai mare decât valoarea contabilă a activelor. Acest lucru poate indica faptul că acțiunile sunt supraevaluate sau că investitorii au așteptări pozitive privind creșterea viitoare a companiei. Indicatorul Price to Book are următoarele avantaje. Este ușor de calculat și de înțeles. Oferă o valoare de referință pentru a evalua dacă acțiunile sunt subevaluate sau supraevaluate în raport cu valoarea contabilă a activelor. Pe de altă parte, indicatorul Price to Book are și limitări, cum ar fi că nu reflectă valoarea de piață a activelor, mai ales în cazul companiilor cu active intangibile semnificative, de exemplu branduri cunoscute sau brevete. O altă limitare este că nu ia în considerare profitabilitatea, ceea ce poate fi un factor important în evaluarea valorii unei companii. De asemenea, indicatorul Price to Book poate varia semnificativ între industrii, astfel încât comparațiile directe între companii din industrii diferite pot fi înșelătoare. Indicatorul Price to Book este adesea utilizat de investitori pentru a identifica oportunități de investiții în acțiuni subevaluate sau pentru a evalua riscul unei investiții. De asemenea, este recomandat să fie folosit în combinație cu alți indicatori financiari, cum ar fi Price to Earnings, pentru a obține o imagine mai completă a valorii și performanței unei companii. Nu există un nivel ideal al raportului preț per valoare companie. Ceea ce este considerat un price to book bun variază în funcție de industrie, de stadiul de dezvoltare al companiei și de alți factori.
Price to book este un indicator istoric, se bazează pe date din trecut și nu oferă garanții pentru viitor. Este important să înțelegem că nu toate activele sunt evaluate la valoarea de piață în bilanț. Acum haideți să luăm două exemple de companii din industria tutunului și să le comparăm din punct de vedere al indicatorului Price to Book. British American Tobacco cu simbolul bursier BTI. Pentru anul fiscal încheiat pe 31 decembrie 2023 are un price to book de 1,01. Pentru perioada de 12 luni încheiată la 30 iunie 2024 are un price to book de 1,19. Philip Morris International cu ticker PM pentru anul fiscal încheiat la 31 decembrie 2023 are un price to book de minus 13,22. Pentru perioada de 12 luni încheiată la 30 iunie 2024 are un price to book de minus 18,52. Philip Morris International are valori negative ale indicatorului Price to Book, ceea ce poate indica probleme fundamentale în companie sau o subevaluare extremă a activelor sale. British American Tobacco are un indicator Price to Book pozitiv, cu valori de 1,01 pentru anul fiscal 2023 și 1,19 pentru trimestrul și perioada de 12 luni încheiate la 30 iunie 2024. Acest lucru sugerează că acțiunile companiei se tranzacționează la un preț apropiat de valoarea contabilă a activelor sale. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați cu telefonul acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este marja de profit net și cum putem compara companiile în funcție de aceasta.